Am fost la un moment dat la o degustare de vinuri și în timpul degustării unul dintre participanți îmi spune: vinul ăsta este aspru. L-am întrebat ce înseamnă aspru pentru el, pentru că din punct de vedere enologic, aspru e un termen care se asociază mai degrabă cu un vin roșu tânăr, cu taninuri verzi, dure, neșlefuite. Foarte rar se asociază unui vin alb care stă la învechit 3 ani. A durat ceva până am ajuns la esență. De fapt, nu-i plăcea vinul pentru că îi se părea prea acid. Și da, vinul avea o aciditate mai ridicată. Era un aligote, așa cum am spus, care a stat la învechit în sticlă. Nu era un vin aspru în sensul real al cuvântului, era doar mai crocant, mai acid decât îi plăcea lui. Și atunci mi-am dat seama de ceva. Nu era o problemă de vin, era o problemă de limbaj și de înțelegere a propriului gust. Întâlnesc des oameni care știu că Chablis e Chardonnay, dar nu știu să facă diferența dintre un vin vinos, un vin crocant, un vin acid, un vin intens. Și sunt lucruri total diferite. Problema nu e că nu știm termenii. Problema e că nu știm ce înseamnă acești termeni pentru noi și cum să asociem cu adevărat, cu gustul și cu vinul. Pentru mine, de exemplu, zeama de la o lămâie este mult prea mult să o beau așa. E mult prea acidă. În schimb, niște murături sunt perfecte. Lămâia e minunată pe un pește la cuptor. Același gust, context diferit, percepție diferită. Și este exact la fel și cu vinul. De asta, în atelierul Vin și Simțuri, nu te învăț doar denumiri. Te ajut să înțelegi ce înseamnă gusturile, care sunt pragurile tale de percepție, cum să nu le mai încurci și cum să ai încredere în ceea ce simți tu. Pentru că nu există două fișe de degustare identice, așa cum nu există două gusturi identice. Fiecare gust este diferit, este unic, este un standard. De aceea te aștept la atelierul Vin și Simțuri pentru a-ți descoperi propriul standard cu adevărat. Las mai multe detalii în primul comentariu.